Cât de frumoși sunt oamenii ăștia, uitați-vă la ei și au pus hainele bune. Cea mai bogată comunitate din Peru. Sub 1500 de euro nu găsești. Mult mai greu decât pe Salcantay. Bine că nu m-a izbit, nu m-a aruncat. Multe imagini ar fi prelucrate în Photoshop. Sunt un pic dezamăgită, recunosc. A venit iarna peste noi. Culoarea roz este dată de să te uiți la ele când rumegă. Vin tocmai din sat cu carnea, o gătesc aici. Am urcat la 5000 de metri. God is a DJ. Bună dimineața! Salutare tuturor! Devine o obișnuință să începem intro-ul la ora 5 atunci când nu se pleacă în tur neapărat, că la ora 3 am plecat din Cusco. Atunci când se crapă de ziua, mai exact. Da, am luat micul dejun, ne bem cafeaua acum, ne aflăm la jumătatea drumului dintre Cusco și locul de unde se pleacă spre Rainbow Mountain sau Muntele Colorat. Curcubeu. E una dintre destinațiile de top, cred că după Machu Picchu era cea mai așteptată experiență. Atenție, o să urcăm de la 3300 de metri, altitudinea la care se află orașul Cusco, până la 5200 probabil de metri. Ne așteaptă o zi foarte, foarte interesantă, deloc ușoară. A fost o dimineață cu somn scurt, putem spune, dar inedită. De obicei nu se doarme când se merge în turul ăsta, dar de ce mergem atât de devreme? Pentru că am ales compania care teoretic ajunge și practic prima la Rainbow Mountain. Altfel este nebunie. Cred că sunt mii de oameni în partea a doua zilei. Probabil că atunci când noi vom coborî, ei vor urca. Ei, să înceapă o nouă aventură, marca Hai Hyundai. Este ora 6:20, iar noi am ajuns la destinație. Cam așa ne-au primit munții Anzi. Superbă priveliștea, superbe crestele montane acoperite de zăpadă, sunt și ghețari în jurul nostru. Am văzut lame, alpaca, cai. 4500 de metri altitudinea de la care plecăm, dar e foarte frig, vă imaginați. Și bineînțeles că e plin de localnici care vin aici cu căluții lor. În felul ăsta, turiștii care nu fac față altitudinii sau efortului pot merge până la Rainbow Mountain călare. Uitați-vă cât de rece e! Dar ce e mai plăcut e faptul că am văzut femei îmbrăcate în haine tradiționale și nu doar venind aici spre Rainbow Mountain, ci și în curțile caselor, pe ulițe, semn că nu e neapărat ceva turistic. Wow, dar cum arată! Satul e undeva aici în vale așezat, superb, cât de verde e totul și suntem norocoși pentru că cerul se prezintă destul de bine. Doamne, dar dacă n-ar fi atât de frig... Să ne încălzim, cu asta avem de urcat. Sper să ne încălzim. Orice grup aici în Peru, fie că vorbim de Machu Picchu, fie că vorbim de Rainbow Mountain, are un nume. Al nostru e Sexy Alpacas. Oricum, sunt haioși toți. Da, ne așteaptă o oră și jumătate de urcare, 4 kilometri. Și apoi încă o oră coborârea tot 4 km. Să spunem că noi ar trebui să avem un avantaj, anume că am fost pe Salcantay. Să vedem dacă ne ajută sau nu. Deja am obosit. Adevărul e că de la 4500 de metri n-am urcat. Am urcat doar până la 4600. Vorba lui Ion, ne sare inima din piept. Cât de frumoși sunt oamenii ăștia, uitați-vă la ei și au pus hainele bune, cămăși, vestuțe, cusute manual pălăriile și așteaptă turiștii. Super, deci se încadrează de minune în peisajul ăsta. Și nu sunt insistenți, pur și simplu stau acolo cu foarte mult bun simț și așteaptă. Poate cineva vine către ei.
clasicul ulei de Florinta, așa se numește aici, care ne ajută să desfundăm sinusurile. Wow. Pur și simplu m-am îndrăgostit de oamenii ăștia. Uitați-vă la ei ce zâmbet au. Au așa o inocență și o naturalețe foarte frumoasă. Oamenii munților au o înfățișare mai degrabă tribală. O parte din grup va lua cai, iar cealaltă parte va merge pe jos. Wow! Wow, wow, wow! Ce culori! Partea bună este că cei care vin nepregătiți aici își pot cumpăra apă, dulciuri, uleiul acesta, bomboane de coca, țigări, căciuli, mănuși și așa mai departe. Sunt peste tot oameni care vând astfel de produse. Întrerupem puțin ascensiunea către 5000 de metri pentru a împărtăși cu voi o poveste personală. De-a lungul timpului am tot spus, anxietatea este cel mai bun lucru care mi s-a întâmplat. Datorită ei mă aflu aici, datorită ei există proiectul Haihui 2 și datorită ei îmi ies din zona de confort zi de zi. În toată această călătorie avem un partener de nădejde. Aplicația Voxa, cea mai mare bibliotecă de cărți online din România, ce găzduiește peste 70.000 de titluri. Desigur, autocunoașterea și călătoria spre sine nu se încheie niciodată. În momentul de față, ascult pe Voxa un audiobook pe care l-am pus de foarte mult timp pe listă. Mitul normalității, trauma, boala și vindecarea într-o cultură toxică. Ne petrecem foarte mult timp împreună, începând cu momentul principal al zilei, cafeaua, apoi atunci când avem de parcurs distanțe foarte mari până a ajunge la destinația finală și, desigur, pe trasee montane. Cum am putea să înțelegem faptul că în lumea noastră modernă, aflată pe culmile ingeniozității și sofisticării medicale, asistăm la apariția a tot mai multe boli fizice cronice și afecțiuni precum boli psihice și dependență? Luna aceasta Voxa vine cu o ofertă de Black Friday, 40% reducere la abonamentul anual folosind codul Friday40. Așadar, în loc de 450 de lei cât costă abonamentul anual, veți plăti doar 273 de lei. Atenție, oferta este valabilă între 10 și 30 noiembrie. Totuși, dacă ai un abonament lunar la Voxa și vrei să treci la planul anual cu oferta de Black Friday, acest lucru este posibil. Trebuie doar să trimiți un e-mail către hello@voxa.ro și să menționezi acest aspect. Și dacă nu v-ați hotărât încă pentru planul anual, rămâne valabilă oferta anterioară, reducerea abonamentului de la 48 de lei la 9,99 lei pentru primele 2 luni de abonament Voxa. E mult mai greu decât pe Salcantay, pornind de la o altă altitudine. Eu am mari probleme de respirație pentru că vorbesc. Trebuie să și vorbesc pentru vlog și atunci efortul se dublează. Wow, intrăm în nori. Cum se vede totul, Doamne, Peru, ce surpriză! Partea dreaptă este pentru traseul pietonal, iar partea stângă e pentru cai. Și ce e acolo? E o alpaca? Oare? Interesant e că au un fel de cercei în urechi. Sunt foarte haioase, atât lamele cât și alpaca, dar nu e o lamă. Ce îmi place mie la oamenii de aici din Peru e faptul că tot timpul cară aici în spate, bebeluși. Tot ce au nevoie, practic, pun în acest wrap, cred că se numește, și îl duc în spate. Dar cel mai mult îmi plac cizmele UGG ale doamnei. De obicei am observat că femeile sunt în sandale la altitudinea asta, dar doamna iese puțin din tipare. Ți-era frică că o să fie frig. Da, ai buzele ca un vinete, Ion. Ok, asta voiam să zic că m-am încins deja. Și o altă particularitate a femeilor e pălăria pe care o poartă non-stop, la orice. E foarte puternic soarele la altitudinea asta, vă dați seama, și le protejează și de frig, și de ploaie, și de vânt, și de soare, de toate. E plin de lame aici care pasc, nu prea le vedem din cauza norilor, a ceții. Sunt frumoase și ude.
Acum chiar putem spune la propriu că suntem cu capul în nori. S-a risipit ceața și uitați-vă câte lame sunt aici, cred că câteva mii. Wow, pline dealurile astea. N-am mai văzut până acum atât de multe lame la un loc. Mai vedem așa câte una. Aici colo, în curțile oamenilor. Fenomenal Peru, dincolo de orașe cosmopolite precum Lima, Cusco, Arequipa. Pur și simplu impresionantă natura aici, pornind de la crestele astea montane, ghețari și până la Amazon. Și am găsit primele alpaca, am mai văzut și în Cusco, sunt adorabile, efectiv au o față rotundă și blana extrem de pufoasă, morfăie de zor iarba. E un băiat aici care a venit împreună cu copilul lui și a adus alpaca din curte încât să se pozeze turiștii cu ele. Cele mai frumoase animale din punctul meu de vedere au niște ochi negri, mari, rotunzi, vezi? Minunate! La fel ca la Machu Picchu și aici se pot pune ștampile pe pașaport. Știi ce ar trebui să facem? Să ne dăm cu cremă. Da, soarele este foarte puternic aici și, într-adevăr, trebuie să folosim protecție solară. Cei care au ajuns primii cu calul la Rainbow Mountain aleargă spre vale pentru a prinde altă cursă. Și noi ne chinuim să respirăm, sincer. Născuți aici, crescuți. Mi se pare ceva normal. Apropo de lame și alpaca, am uitat de curiozitate pe un site de anunțuri din România. Și atenție, o alpaca costă 1500 de euro. Sub 1500 de euro nu găsești. E animal exotic. Da, bine. Pentru România. Le cumperi ca și animal de companie, bineînțeles. Dar sunt frumoase. Sau le cumperi pentru blana lor și realizezi produse din lână de alpaca. Da. E un business bun. Trebuie să ne grăbim puțin, deși e cam greu cu respirația, pentru că începând cu ora aceasta vin turiștii aici. Atenție, pe zi, în medie, 2500 de oameni ajung la Rainbow Mountain. Ne spunea ghidul nostru că e posibil să fie acoperit de zăpadă. Ar fi ghinion curat. Nu putem vedea culorile lui. Are o poveste foarte interesantă și a fost descoperit de curând. 50 de soles costă plimbarea de aici. Nu e chiar jumătatea traseului. L-am pierdut pe Ion, gata, se duce cu calul. Vrea să ajungă mai devreme să filmeze Rainbow Mountain, se aglomerează, vă spuneam, și nici nu prea poate respira bine. Deci ne vedem sus, Ion. 50 de soles, adică vreo 65 de lei. Dacă n-a fost să fie la Salcantay plimbarea, e aici. Hai că-ți șade bine, Ion. No, gracias. Și dacă tot am rămas singură, cred că e momentul să ascult un audiobook pe Voxa. Dar avem destul de mult, uitați-vă. Traseul nu este greu, mă așteptam să urcăm, adică să fie abruptă panta, dar e destul de simplu. Problemele de respirație sunt singurul inconvenient. Acolo undeva trebuie să ajungem. E o căldare. Mai încurajăm puțin economia locală, vă dați seama că ajutăm foarte mulți pe acești oameni dacă închiriem acești căluți. Dar, așa cum a spus și Andreea, vreau să ajung printre primii acolo sus, să trag câteva cadre, să vedeți și voi cum arată în realitate acest munte celebru de aici din Peru. Până acum am auzit fel și fel de teorii, precum că acele culori nu ar fi atât de aprinse, că nu s-ar vedea atât de bine, că multe imagini ar fi prelucrate în Photoshop sau în alte programe de editare. Și sunt curios să văd cu ochii mei
această minune naturală până la urmă, nu? Să speria căluțul, nu. It's ok. Ponte, adelante. Adelante, ponte. Sí. Si? S-a speriat căluțul. Uai, nu știu dacă ați văzut pe cameră, dar eu am scos Insta360-ul și căluțul s-a speriat și deja sărea în două picioare. Mamă, și m-a dat jos de pe cal rapid. Bine că nu m-a izbit, nu m-a aruncat. Ce aventură! Stau și mă întreb oare ce plămâni au oamenii ăștia. Aleargă aici. Nu au nicio treabă. Trăiesc, de fapt, la altitudinea asta. Odată ce te naști aici, fie perfect normal. Noi suntem intruși și pentru noi este anormal și chiar mă gândeam că probabil cu banii pe care îi câștig aici de la turiști își trimit copiii la școală. Și cred că am ajuns pe ultima porțiune a traseului, care este foarte înclinată și cea mai grea de altfel. O să ne ia aproximativ 30 de minute din punctul ăsta. Oh, wow! E posibil să pășim și pe zăpadă. Pot spune acum că e mult mai greu decât pe Salcantay. Din punctul ăsta de vedere, nu știu de ce respir atât de greu. Probabil că nu mi-am dozat corect efortul la început. Am vorbit foarte mult pentru vlog la GoPro și am pierdut esențialul, să-mi dozez efortul, respirația. Mare greșeală. Mă răcoresc puțin cu zăpada în palme. E cald acum, a ieșit soarele. Contribuie și efortul, dar uitați-vă cât de frumos se vede valea asta. Și gata, am ajuns, toată distracția m-a costat 50 de soles. Dar văd că Andreea nu e cu mult în spatele meu, nu a făcut nicio afacere. O să trebuiască să urcăm undeva acolo, în vârf, dacă vedeți. Vreau să știu cum vine asta, Ion. Eu am venit pe jos și erai erai cu 10 metri în fața mea. Da, era să mă arunce calul de pe el, era să fac accident. Serios, o să vezi pe filmare, nu știu dacă s-a filmat. Am scos Insta360-ul și probabil că s-a speriat de băț, de stick. M-am dat jos de pe el, am mai mers puțin pe jos și apoi iarăși m-am urcat. Aventură. Da, acesta e de fapt. Acesta este Rainbow Mountain, dar nu prea e Rainbow Mountain. De aproape, de la distanță se vede mai frumos. Sincer, se vede mai frumos muntele acela. Eu am crezut că arată mai spectaculos. Nu știu din ce cauză. Probabil că unde s-a topit zăpada e ud pe jos și culorile de astea nu sunt proeminente. Da, ce să zic, aveam altă imagine, sunt un pic dezamăgită, recunosc. Partea bună e că putem urca undeva acolo, într-un viewpoint și poate se vede diferit. Ok, muntele Curcubeu nu o fi el spectaculos, dar uitați-vă la împrejurim cum arată. Incredibil! Interesant e că în partea stângă e o vale acoperită efectiv de zăpadă, iar în partea dreaptă e totul verde. E un contrast foarte puternic. Culorile sunt deosebite. Roșu aici, albul zăpezii, albastrul munților, al cerului. Fenomenal arată. Haideți că mi-a trecut dezamăgirea. E interesant, nimic de spus. Culorile, dar și povestea lui sunt cireașa de pe tort. S-au lăsat rece aici sus. Se stă la coadă pentru o poză. E și un domn aici cu două lame. Haha, ce mari sunt! Imense! How much is one picture? Ok. Imaginea lui e de aici, cu muntele în spate. Frumos, tare! Gracias! Oh, și aici sunt alpaca, ia uitați-vă! Le-au pus
coliere la gât, le-au făcut frumoase. Haioasă, doamna, cred că le strigă pe cele două alpaca. Alpaca, si. Ha? Muy lindo. Uitați-vă ce frumos e doamna cu pălărie. Nu știu exact. No, going to the viewpoint. Si. Gracias. Sunt drăguți oamenii aici, nu insistă. Lamele sunt un pic mai ascuțite, iar alpaca sunt mai rotunde. Ce fac doamnele aici? Adună nisip. Wow, da, s-a lăsat frigul. Și dacă mă întrebați pe mine, nu imaginea muntelui Curcubeu este preferata mea, ci asta, imaginea munților. Wow, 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 mi-amintește de Chamonix, de Mont Blanc, superb arată. A venit iarna peste noi. Oh, ce frig e! Uitați-vă la cele două, cât de drăguțe sunt! Adorabile! Vai, deci alpaca este mai nou animalul meu preferat. Wow! Ireal de frumos! No. Alpachita, nu alpaca. Le alintă puțin. Oh, și priviți muntele Curcubeu, altceva văzut de sus, sincer. Acum chiar nu mai simt dezamăgire. Mă întrebam, ok, unde sunt culorile, unde e rozul, unde e verdele? Se vedea foarte, foarte puțin. Dar acum e ok. Își merită renumele de muntele Curcubeu. Partea amuzantă e că cele două lame care fac poze aici cu turiștii au și ochelari de soare. Își protejează ochișorii. Încep să dea norii peste munte, dar este spectaculos. Într-adevăr, îmi pare rău dacă am avut o reacție nepotrivită. Clar, ăsta este cel mai bun loc pentru a admira muntele Curcubeu. Imaginea lui chiar este completă, însă nici munții din jur, să știți că nu sunt mai prejos. Cred că undeva în partea aceea este Valea Roșie, către care mergem noi acum. Dar vreau să vă spun așa că muntele Curcubeu face parte din Anzii Centrali. Suntem în Anzi în continuare pentru că lanțul acesta muntos este cel mai lung din lume. Măsoară, atenție, 5281 de mile, adică vreo 8500 de kilometri și poate fi întâlnit în țări precum Columbia, Venezuela, Ecuador, Bolivia, Peru, evident, Argentina și Chile. Dar care e povestea acestui munte? De unde numele Curcubeu? În anul 2012 a fost descoperit de către localnici. Până la acea vreme, în zona asta era un ghețar. Dar cu timpul s-a topit și a ieșit la suprafață această minune naturală, dacă putem să o numim astfel. Iar începând cu anul 2015, turiștii au început să vină aici. 14 minerale formează muntele Curcubeu. Culoarea roz este dată de argila roșie, apoi roșul este dat de argila de fier, culoarea albicioasă este dată de cuarț și de gresie, în timp ce turcoazul este dat de compușii de filită și argilele bogate în fier și magneziu. Iar maroniul este dat de roca infuzată cu magneziu. Galbenul de gresie calcaroasă și calcar bogat în minerale sulfuroase. Într-adevăr, verdele, turcoazul mai degrabă este vizibil, galbenul și maroniul. Roșul și rozul în perioada asta nu se prea văd. Interesantă imaginea lui, ce putem spune? De neratat. De sus se schimbă optica asupra muntelui, nu are nicio legătură cu ceea ce vezi jos. De aici și toată reacția mea și dezamăgirea. Frumoasă și baza lui acolo jos, vedeți tot felul de nuanțe.
Da, ideea e că atunci când vii într-un tur, totul se desfășoară pe repede înainte și trebuie să ne grăbim mereu. Am înțeles că aici poți veni și individual, pe cont propriu, îți iei un taxi, închiriezi o mașină și cred că e cea mai bună variantă. Doar că nu știu dacă puteți intra la primele ore ale dimineții. Apropo, în limba Quechua, muntele se numește Vinicunca și ne aflăm la 5036 de metri altitudine. Și cred că asta este cea mai bună imagine, cel mai bun punct pentru a te poza cu muntele Curcubeu și cele două alpaca extrem de simpatice și cuminți. Domnul e de aici. Foarte, foarte haioase. Mi esposo. Oh, ce drăguțe sunt și vovoase. I-a dat un pupic. Cel mai amuzant lucru e să te uiți la ele când rumegă. Sunt haioase rău și pufoase, îți vine să le îmbrățișezi. Astea scuipă parcă, nu? Cred că da. Într-adevăr s-a aglomerat. Priviți câți turiști vin acum în spate. E plină această vale. Partea bună e că odată ce ajungi aici, ai toalete, costă 3 soles, iar aici sunt tarabe unde femeile din sat vând. Inclusiv carne gătesc aici. Wow! Ia uitați-vă, fac o tocăniță, au de toate, bere, ceai, sucuri. Miroase senzațional. Eso es lomo? Vin tocmai din sat cu carnea, o gătesc aici pentru turiști, e un prânz extraordinar. Cum stai aici, mănânci și admiri împrejurimile. Am impresia că de când am ajuns aici s-a mai topit puțin zăpada. Cred că doar mi se pare. Da, au butelii, au adus de toate. Și apropo, să știți că locuitorii din satul de aici, de lângă Rainbow Mountain, fac parte din tribul Chari. Și asta este îmbrăcămintea specifică lor. Au venit cu copiii, cu purcelul, cu de toate. Aici e carne de porc. Ia uitați-vă ce bine arată în niște jumări. S-a aglomerat oricum aici, vedeți și voi. Ne grăbim puțin pentru că restul grupului a plecat către Valea Roșie. Dar uitați-vă ce lame mari au ajuns aici. Wow! Bate o briză câteodată atât de rece. Am impresia că ninge, că vine crivățul peste noi. În 5 minute iese soarele și da, cam asta e vremea pe munte la 5000 de metri. N-avem ce face. Coborârea este chiar distractivă pentru că trebuie să fii foarte atent să n-aluneci. E noroi. Aoleu! Și în fața mea cineva e în șlapi, fără șosete. O, Doamne! Mi-au înghețat mâinile, efectiv. Problema e că acum, de exemplu, se stă la coadă pentru a urca și pentru a coborî, adică poteca asta s-a supraaglomerat. Am făcut-o și pe asta, am urcat la 5000 de metri, muntele Curcubeu are 5200, am fost aproape de a-l cuceri. Un pic pe repede înainte, începuse să se aglomereze destul de mult, așa că plecăm la momentul oportun. Ce frumoasă e valea asta! Aș vrea să spun că sunt binecuvântați oamenii să trăiască aici, dar sunt convinsă că au foarte multe greutăți. Mergem către Valea Roșie. Pentru că Red Valley nu era inclus în itinerariul pe care l-am plătit, a fost nevoie să ne achiziționăm bilete de aici, de la fața locului, 20 de soles de persoană, adică 25 de lei.
Ideea este că atât muntele Curcubeu cât și Valea Roșie aparțin celor două comunități care trăiesc în zona asta, sunt private și sunt tot felul de puncte de control, de filtre care îți verifică biletele. Uitați-vă puțin cum arată valea asta. Incredibil! Ce culori! N-am mai văzut niciodată o vale roșie peste care să fi crescut vegetație. Adică ori e verde, ori e roșie. Nici de cum o combinație atât de frumoasă. Vă dați seama când e senin, cum se vede locul ăsta? Roșu în contrast cu verde, cu albastrul cerului, cu albastrul munților din spate. Wow! Sincer, mi se pare mult mai frumos decât muntele Curcubeu. Și e doar opinia mea. Doamne, ce culori, ce roci, ce vegetație, ce crea natura aici în decursul la milioane de ani. În mod sigur, unde ne aflăm noi acum, pe vremuri, era un ghețar. Minunat! Efectiv, minunat! Erau panouri că în zona asta zboară condorii, o pasăre pe cale de dispariție, din păcate, aici în Peru, și este una dintre cele mai grele păsări, are greutatea cea mai mare. Wow, 360, așa arată locul ăsta, e pur și simplu, din nou, un clișeu Haihuin 2 de pe altă planetă. Și repet, Peru nu înseamnă doar Lima, doar Cusco, doar Machu Picchu, ci înseamnă și astfel de locuri. Sincer, n-am o explicație pentru modul în care a crescut vegetația aici. Arată precum un mușchi de pământ. God is a DJ, cum ar spune cântecul. Câteodată am impresia că roșul e de fapt mov, ba roz, în funcție de cum bate lumina. Spectaculos! Aflăm de pe acest panou că suntem la 5045 de metri, deci am mai urcat încă 15 metri. Incredibilă valea asta, incredibilă! Mulțumim Valea Roșie pentru unele dintre cele mai frumoase imagini văzute în Peru. Voiam să vă spun că toată această zonă, Rainbow Mountain, cât și Valea Roșie, aparțin unor comunități, două la număr, din care fac parte cam 400 de familii, fiecare a câte 4-5 membri. Ideea este că tot pământul le aparține lor, deci este o proprietate privată și muncesc prin rotație aici. Când vine vorba de securitate, doamnele pe care le-ați văzut gătind adineauri sau care vând diverse lucruri, cei cu cai, fac prin rotație, muncesc o săptămână non-stop, după care alți membri ai comunității vin și îndeplinesc aproximativ aceleași sarcini. Ghidul nostru ne spunea că e cea mai bogată comunitate din Peru. Gândiți-vă că s-au îmbogățit în ultimii ani, adică de când a fost descoperit muntele Curcubeu. Bravo lor! Acum facem față altitudinii, dar e atât de frig. Adineauri a și fulguit. Suntem degerați, efectiv. Mergem acum către microbuz. Ioana aleargă precum o alpaca. Exact. Iubesc să cobor, nu să urc.
Aproape am ajuns în parcare, a ieșit soarele, s-a încălzit, dar am omis să vă spun un lucru, și anume că a existat posibilitatea să întâlnim puma pe acest traseu, pentru că trăiesc în zona asta. Sper că v-au plăcut imaginile de la coborâre cu ghețarul, cu văile astea verzi, pline de cascade, de râuri. Salcantay rămâne acolo în inimă pentru totdeauna, dar nici traseul ăsta nu e de ignorat. Traseul a fost mult mai frumos, mult mai spectaculos decât Muntele Curcubeu în sine. Și în continuare, turiștii sosesc aici în număr mai mic. Ghidul nostru ne-a spus că se închide la ora 1 Muntele Curcubeu. Să știți că eu am găsit pe Google în căutările mele și tururi după amiaza. Nu știu exact care sunt regulile. Gata, am ajuns! Yay! Adăugăm un palmares încă un lucru important, și anume că am ajuns la peste 5000 de metri. Și în cazul în care nu vă era familiar locul ăsta cunoscut, poate l-ați văzut undeva, aici am făcut intro-ul dimineață și tot aici am luat micul dejun. Este ora 11 și noi ne pregătim să luăm prânzul. Suntem la o familie acasă care deține și acest restaurant. Și cam așa se prezintă, avem salate, fasole verde, roșii, orez, cartofi. Avem inclusiv supă, orez, carne de porc, paste, fasole, arată foarte bine. Foarte, foarte bună mâncare aici, delicioasă. Ne-am luat din fiecare câte puțin și evident că e inclus prânzul, la fel cum a fost și micul dejun în prețul pe care l-am plătit. Am revenit înapoi în Cusco, unii au dormit, unii au ascultat audiobook-uri, dar este ora 14 și 13 minute. A fost o zi fabuloasă, pot să spun, și a durat 11 ore această experiență. Gracias, muy amable! Furtună în paradis. Tuna, sunetul dragonului din Bhutan a ajuns în Peru. Mai cu energie. Mai am energie, chiar nu mai am. Trebuie. A fost o zi lungă și frumoasă, clar, nu-mi cap îndoială, dar obositoare. Te mai trezești la ora asta? Nu mă mai trezesc, nu mai vreau să mă trezesc la orele 2, 3, 4 dimineața, în ultima vreme. 5 e ok, e acceptabil. Oh. Dar în ultima vreme doar așa ne-am trezit. Și se adună oboseala. O mică parte din Cusco. Da, Mică parte. Da, superb se vede de aici. Vine ploaia. Da, și de la noi din balcon vreau să zic. Hai, că ajungem. Bravo, Andreea. Și așa se numește hotelul în care stăm. Atok. O super priveliște către oraș. Se vede Plața Mayor de aici din balcon și se văd munții din jur, iar noaptea e minunat când se văd doar luminițele aprinse, super. Da, super. Și aici stăm noi. Aceasta este camera. Și atenție, aici plătim $70 pe noapte cu mic dejun inclus. Am dormit puțin, iar acum ne pregătim să luăm cina. Mergem la un restaurant din zecile de mii de aici, pentru că nu există oraș în lumea asta care să bată Cusco la numărul de restaurante. Fiecare casă are un restaurant. Nu există țară care să bată Perul la restaurante. Mie mi se pare că aici se mănâncă extraordinar de bine. Sunt și renumiți, au foarte multe restaurante cu stele Michelin, dar oriunde mănânci, mănânci bine. Nu ai cum să dai greș. Până la urmă, oricum prețurile sunt aliniate. Chiar dacă mergi la un hotel de 5 stele, noi am mers zilele trecute, am plătit cât la un restaurant de la colțul străzii. Da.
mâncarea e la fel. Da, foarte bună. Aici o să mâncăm în această seară. Eu am găsit restaurantul. Are foarte multe recenzii și o notă foarte bună. 4,8 din 1500 de recenzii. Hai să mergem pe aici. Pe sus, probabil. Atmosferă romantică. E vineri seara aici în Cusco. Bem un pahar de vin peruvian. Și sigur e foarte, foarte bun, pentru că am mai gustat acest vin câteva serii înainte. Cheers pentru o zi fabuloasă! Și voi ne-ați scris pe Instagram, nu ratați un steak dacă veniți în Cusco și cam așa se prezintă. E adus pe o rocă încinsă, miroase extraordinar. A venit alături de cartofi prăjiți, 2 sosuri și o salată. Hai să vedem ce gust are. Sfârie. Extraordinară carnea. Sincer, am tot visat să mănânc așa ceva de când am ajuns în Peru și am nimerit chicharron, tot felul de alte modalități de a găti carnea de viță, pui sau porc. Ca alpaca n-am încercat, inclusiv aici au un meniu. Mi-au greșit și ne-au greșit și comanda, ne-au adus alpaca la masă și le-am zis nu mulțumim. După ce le-am văzut atât de drăguțe azi acolo și nu doar azi, că le-am tot văzut aici în Cusco. Bine, până la urmă sunt precum oițele, știi? E ca și cum mergi în România, vezi oițele și zici că nu mănânci carne de oaie. Da, uite, noi avem obișnuința de a mânca această carne de oaie, dar nu avem obișnuința de a mânca alpaca. Și când le vezi, visezi la momentul ăsta să le vezi în realitate și nu în farfurie, e altceva. Foarte bună, foarte gustoasă carnea. Cartofii sunt peste tot și sunt delicioși, au atâtea opțiuni. Vă spuneam într-un vlog anterior că au peste 3000 de tipuri de cartofi. De alese, după gusturi. Da, poftă mare, revenim imediat cu mâncarea mea, pentru că v-am spus, ne-au greșit comanda, mi-au adus alpaca, dar vreau porc, steak de porc. Foarte bun. Și cam așa arată steak-ul Andrei, priviți și voi. Delicios. A venit și comanda mea, așa se prezintă steak-ul de porc aici. Au venit 4 bucăți, fel de sosuri, stânga-dreapta, o salată și piure. Sincer vă spun că am tânjit după piure. Totul la superlativ și de neratat un steak în Peru, în general. 220 de lei ne-a costat cina din seara asta, a fost delicioasă, printre cele mai bune din ultima vreme. Țineți minte restaurantul dacă ajungeți în Cusco și vă săturați de fasole sau alte mâncăruri locale. Ceviche. Da, veniți aici și mâncați un steak pe măsură. Nu v-am spus cât am plătit pe turul spre Muntele Colorat, $50 de persoană. Atenție, și a însemnat transport dus-întors, mic dejun plus prânz. Plus 2 ghizi incluși, plus intrarea efectivă la Rainbow Mountain. Am plătit suplimentar doar Red Valley. Chiar vă recomandăm această agenție, se numește Rainbow Mountain Travels. Ei sunt primii care ajung acolo în fiecare zi și contează, la sfârșitul zilei fac diferența, pentru că altfel se aglomerează, ați văzut și voi, după ora 9-10 dimineața. Vă mulțumim că ne-ați urmărit, poi mâine schimbăm tabăra, mergem către o altă destinație de aici din Peru, nu foarte aproape, și va fi ceva deosebit, special. Epic. V-am pupat, nu uitați like, subscribe, un share dacă se poate. Salutări din Peru, Cusco. Ce frumos se vede orașul în spatele nostru. Yay, like.